Toți ne gândim cum să avem mereu bani în buzunare, dar uneori este dificil să înțelegem pe ce anume se duc banii în fiecare lună. Iar atunci când vine vorba de economii, lucrurile devin și mai complicate. Pentru că oricâte liste și oricâte planuri am face, finalul lunii ne prinde cu mai puțin bani decât reieșeau din calculele făcute pe hârtie. Cum facem totuși să ne gestionăm bănuții cât mai eficient? Vorbim acum cu Corneliu Ionescu, fondatorul programului Banometru, care este alături de mine și îi spun bună ziua și mulțumesc pentru prezență. Mulțumesc pentru invitație, mă bucur să fiu alături de dumneavoastră. Așadar, care ar fi primele măsuri pe care ar trebui să le luăm atunci când vrem să ne gestionăm banii așa cum trebuie? În primul rând, ar trebui să ne hotărâm de ce vrem să facem asta, să stabilim ce obiectiv avem și după aia urmează niște pași relativ simpli. Înțelegem că până la urmă obiectivul este să ne acoperim cheltuielile și să ne protejăm de anumite riscuri care ar putea să apară. Riscuri care ar însemna evenimente neprevăzute, faptul că ne pierdem slujba la un moment dat sau abilitatea de a munci la un moment dat, pentru că îmbătrânim și așa mai departe. Și atunci, pentru a fi eficienți în momentul în care ne apucăm să facem partea de gestiune, ne ducem întâi în zona de a vedea pe ce cheltuim banii, ce nu măsurăm, nu putem să îmbunătățim, și asta se numește partea de evidență a cheltuielilor. În realitate, vedem ce comportamente avem care duc la cheltuieli. Pentru că altfel, dacă ne uităm la comportamente și ne uităm doar la cifre, nu o să știm ce avem de îmbunătățit. Și plecăm de aici. Pe ce se duc banii? După aceea ne uităm la ce venituri avem și ce trebuie să facem cu veniturile. Trebuie să mai creștem acolo, trebuie să căpătăm calificări noi, să mai avem ceva în plus de vânzare, în așa fel încât să putem să ne atingem obiectivele alea într-un interval de timp pe care îl stabilim noi. Dacă să zicem că avem o sumă fixă de bani, care în momentul de față nu există nicio variantă de suplimentare, mă gândesc la pensionari sau la persoanele care lucrează pur și simplu și nu au timp să lucreze în plus, cum să facem? Nu știu, luăm un carnețel, ne facem o listă, etapizăm toți banii pe care îi avem și cheltuielile pe care le avem în fiecare lună. Varianta cea mai simplă este într-adevăr cu o hârtie și un pix și începem cu zona de locuire, dacă avem chirie, cât ne costă chiria, dacă avem rată la casă, cât ne costă rata la casă, după care utilitățile, după aia avem zona de transport, după aia avem zona de mâncare, după aia zona de medicamente, dacă e cazul, îngrijire personală, educație și copii, evident, fiecare în funcție de situația lui, animal de companie, dacă este cazul. Și după ce le trecem pe toate, evident că o să trebuiască să alegem între ce putem să facem și ce ne dorim să facem. Și în momentul în care ne gândim ce urmează să facem luna viitoare și ne planificăm activitățile astea, deja facem ceea ce se numește bugetare. Am construit un buget de cheltuieli în acest caz. Știu cam ce activități aș vrea să fac luna următoare. La sfârșitul lunii pot să mă uit să văd ce am făcut în realitate, să văd ce am ales să fac, care poate să fie același lucru cu ce am planificat sau poate să fie diferit și să înțeleg ce e diferit anume, pentru că asta îmi arată un comportament pe care poate vreau să-l schimb sau, dimpotrivă, vreau să mă pac cu el. E bine totuși să păstrăm niște bani și pentru cheltuieli neprevăzute? Este pentru că foarte important. Probabil asta apar. Un risc important și anume sunt situații excepționale care apar. Dacă îmi țin evidența cheltuielilor de ceva vreme, cantitatea de cheltuieli necunoscute ar trebui să scadă. Nu e o cheltuială neprevăzută faptul că trebuie să plătesc impozitul acasă. Nu e cheltuială neprevăzută faptul că iarna e mai scumpă partea de întreținere decât în alte zone sau că am de plătit la mașină RCA-ul sau casco și așa mai departe. Pe măsură ce extind perioada de planificare, adică mă duc și îmi fac bugetul pe un an de zile, deja nu mă iau prin surprindere iarna și Crăciunul și Paștele. Când vine vorba de mersul la cumpărături, de pildă, ce greșeli fac românii și ce ar trebui să facă astfel încât să nu le mai facă? Păi, ar trebui să-și fac o listă. Ajută foarte mult. Lumea zice, de ce să fac listă, că nu mă pot încadra în ea oricum. Ok, asta arată un comportament. Dacă nu te poți încadra în listă, există deja destule servicii care pot să-ți aducă acasă și tu stai doar în fața telefonului sau a calculatorului și comanzi lista respectivă și îți vin la ușă și atunci îți dai peste degete când îți vine să cumperi de pe listă. Un alt comportament frecvent pe care l-am observat și l-observ și la mine, în momentul în care mi-e foame, dacă mă duc la cumpărături, o să cumpăr mult mai mult decât aș cumpăra în mod normal, pentru că nu mai este rațiunea care e acolo, sunt alte lucruri și las poftele să vină. Și cumpăr mâncare pentru 3 zile, pentru o masă de o zi, eventual. Și atunci ies din buget. Ajută urmărirea promoțiilor, a ofertelor, când vine vorba de cumpărăturile săptămânale, să spunem? Cu siguranță, depinde foarte mult și de timpul pe care îl avem, în sensul în care
în momentul în care, să zicem, noi am putea să folosim timpul ăla pentru a produce mai mulți bani decât economia pe care o facem, nu prea are sens să facem asta. Când însă suntem restricționați și nu avem ce să facem altceva cu timpul respectiv, ajută foarte mult să vedem orice metodă de ducere în jos a cheltuielor. Fie că așteptăm reduceri, fie că ne ducem împreună cu prietenii și cumpărăm la oaltă la o reducere, în așa fel încât să mai scădem costul cu produsul respectiv. Cumpărăturile impulsive sunt și ele cele care ne cam fac gaură în buget? Apar foarte des, uneori e un soi de se duce spre un comportament adictiv. Și asta înseamnă că, de fapt, ne lipsește altceva într-o altă parte a vieții noastre și s-ar putea să fie mai ieftin să descoperim cum altfel putem să scădem anxietatea sau furia sau alte lucruri care ne lipsesc și să diminuăm în felul ăsta cumpărăturile impulsive. Mecanismul este următorul. Eu mă nemulțumește ceva într-o parte a vieții mele și ca să-mi cumpăr acum niște bucurie, niște relaxare, îmi cumpăr ceva. Asta nu rezolvă problema pe termen lung, doar da acum un boost, mă simt mai bine, după care mă trezesc cu gaură în buget. Dar cum facem când găsim oferte de nerefuzat? Mă refer aici, e perioada reducerilor, da, în toate magazinele, găsim, doamnele mai ales, găsesc o hăinuță care costa 1000 de lei și acum e 200 de lei și n-are cum să o lase în magazin. Dar totuși poate nu-i trebuie. Sunt 200 de lei cheltuiți în plus. Am un prieten care spune, noi pe listă nu există și practică lucrul ăsta și el și învață și pe copiii lui să facă asta. Ca urmare, ok, decât să mă apuc să strâng în dulap niște lucruri pe care nu o să reușesc să le port niciodată, doar pentru că le-am găsit la reducere, mai bine mă abțin. Ce am descoperit că funcționează foarte bine este să identific câți bani fac eu pe oră. Spre exemplu, dacă ai salariu de, nu știu, 4.000 de lei, care ar fi în jur de salariu mediu în România la ora asta, înseamnă că eu fac undeva 200 de lei pe zi lucrătoare și cât o veni pe oră împărțit la 8, să zicem 25 de lei. Ceva de lei. Bun. Da. Și atunci fiecare o hăinuță de 200 de lei înseamnă o zi lucrătoare pe care am dat-o, chiar dacă nu aveam nevoie de ea și mi-a mai rămas încă 19 zile ca să acopăr restul cheltuielor care cumva nu s-au schimbat. Rămân tot alea de luna trecută. Asta se întâmplă și în momentul în care mă duc și mă îndatorez. Dacă nu există o diferență între venit și cheltuieli în momentul ăsta, nu știu, 200 de lei sau cât vreau eu să am rata, când mă îndatorez o să trebuiască să schimb ceva la stilul de viață și asta o să pună presiune. O să trebuiască să renunț la altceva, asta o să genereze frustrare și de multe ori nu accept că eu am generat frustrarea respectivă și dirijez frustrarea către altcineva. E vinovată la care m-am promutat. Mamă, ce prostie am făcut că am luat produsul ăla. Ok, data viitoare, ce poți să faci mai bine? Doar să te superi, să te enervezi pe tine, nu folosește. Ce poți face mai bine data viitoare ca să obții niște rezultate diferite? Că tot am vorbit de gradul de îndatorare. Până la cât putem să ne îndatorăm? Cum să ne socotim? Cât ar trebui să fie rata din venitul nostru? Există niște reglementări date de BNR, Banca Națională a României, care spun că o persoană nu ar trebui să se îndatoreze mai mult de 40% din venit, adică dacă ai 4.000 de lei, 1.600 de lei, astea ar trebui să fie totalul ratelor pe care le ai aici, incluzând ce ai și pe card de cumpărături și la creditul de casă și așa mai departe. Având în vedere că majoritatea persoanelor își cumpără credite cu rata dobânzii variabile, adică poate să crească sau poate să scadă, dacă te duci la gradul maxim de îndatorare și ți-a crescut rata dobânzii, în momentul ăla, deja 1.600 de lei se pot face 2.000 de lei și asta înseamnă că trebuie să iei 400 de lei de undeva. Îți afectează viața într-o parte a ei și trebuie să vezi dacă poți să faci față. Altfel, îți lași gradul de îndatorare mai jos și mai bine mai amâni achiziția respectivă pentru câteva luni până când îți permiți să cumperi produsul respectiv. Dincolo de venitul lunar, de salariu, care ar fi cea mai sigură și simplă metodă de a câștiga mai mult? Păi veniturile nu vin din foarte multe direcții. Îți dă cineva bani, cadou sau sponsorizare sau donație, de asta nu se întâmplă foarte des. Și altfel, trebuie să faci ceva pentru banii respectivi, adică să vinzi ceva. Și poți să vinzi ce știi, ce ai sau ce faci. Și atunci te uiți la ce știi, ce ai și ce faci și vezi ce poți să vinzi mai ușor, ce ți-e mai simplu. Câteodată, spre exemplu, poți să vinzi mai mult timp de care ai și asta înseamnă să fii plătit la fel pe oră și îți crește venitul în felul ăsta. Alteori poți să vinzi mai bine ce ai sau poți să înveți mai mult ca să poți să capiți un job mai bun, să fii plătit mai mult. Alteori transformi o pasiune pe care ai într-o sursă alternativă de venit.
Alte ori mai faci meditații, să știu, fiecare la ce se pricepe. Muncești cu ziua, sunt o grămadă de oportunități în toate direcțiile și atâta vreme cât aducem muncitori din străinătate, înseamnă că există și cerere. Cerere, cu siguranță. Am vorbit de cum ne gestionăm cheltuielile și de gradul de îndatorare. Dacă, să presupunem, că mai rămân ceva bănuți și ne punem această dorință, avem această dorință la începutul lunii și chiar rămânem cu niște bani deoparte, cât ar trebui din venit să punem deoparte astfel încât să și simțim la finalul anului că am strâns ceva? Spuneam mai devreme că am putea avea niște obiective pentru care să punem deoparte ceva. Un prim obiectiv ar fi să avem un fond de urgență. Asta înseamnă că avem niște bani pe care să punem mâna în cazul în care se întâmplă un eveniment nefericit sau neprevăzut. Și asta de obicei se poate duce la 1000, 2000, 3000 de lei în funcție de cât de mare este gospodăria noastră și ce evenimente neprevăzute au apărut în trecut. Respectiv s-a stricat mașina de spălat, mi-a tăiat cineva cauciucurile, a trebuit să ajung la spital și au fost medicamente care nu au fost plătite și așa mai departe. Și atunci, primul obiectiv este să pun bani în fondul ăsta. Dacă eu pot să pun deoparte 10% la un salariu de 4.000 de lei, asta înseamnă 400 de lei. Ca să pun deoparte 2.000 de lei, o să dureze 5 luni de zile în care eu să fac pașii ăștia și în fiecare lună strâng ăștia 400 de lei. Dacă, pe de altă parte, îmi permit să economisesc mai mult, pentru că, nu știu, are și partenerul suficienți bani sau stau cu părinții și așa mai departe, pot să pun 1000 de lei și atunci îmi ating obiectivul în două luni în loc să stau să aștept. Ce ar trebui să facem ca să ne gestionăm cheltuielile? Am vorbit de acea listuță. Trăim în era tehnologiei, au apărut fel de fel de aplicații care ne ajută și ele. Sunt utile aceste aplicații? Din experiență am descoperit că ele sunt utile abia în momentul în care ai înțeles la ce se folosește bugetul și evidența cheltuielor. Și ce poți să faci cu plicuri? Spre exemplu, iei și pui categoriile, toate categoriile de cheltuieli și pui bani în plic, poți să faci și cu aplicații. Și asta, pentru cei mai tehnologizați, ajută foarte mult. Important este să poți să vezi în timp real pe fiecare categorie de cheltuieli cât ai cheltuit și câți bani ți-au mai rămas. Pentru că asta poate să trezească în tine: uite, trebuie să mai fac o pauză aici, să o las mai ușor cu ieșitul în oraș, pentru că nu o să-mi ajungă banii până la sfârșitul lunii. Și atunci poți să vezi în timp real cât ai estimat, cât ai cheltuit, știi ce ai de făcut. Toate aplicațiile și caietele și așa mai departe trebuie să poată duce la acțiuni pe care poți să le faci. Altfel, sunt doar informații care ne poluează. Toate acestea sunt elemente de educație financiară. Când le introducem și în viața copiilor? De la ce vârstă? De la ce vârstă vrem noi, în sensul în care primul lucru pe care putem să-l facem este să le dăm un buget copiilor, ca ei să știe, uite, tu, din bugetul pe care îl avem, și asta se face transparent, atâția bani câștigăm, atâția se duc pe mâncare, atâția se duc pe cazare, atâția nu știu ce, banii ăștia sunt pentru tine. Poți să intri în orice magazin vrei tu și să vrei o jucărie, atâta vreme cât se încadrează în buget sau în banii pe care îi mai ai, o luăm. Vrei o jucărie mai mare, strângem mai multe luni, eventual mai ajut și eu pe măsură ce strângi. La fiecare 10 lei mai dau și eu 5 lei. Făcând transparente deciziile pe care le luăm noi și motivele pentru care le luăm, copiii învață. Și atenție, copiii învață din ce facem noi, nu din ce spunem noi. Corneliu Ionescu, mulțumim pentru toate aceste sfaturi. Mulțumesc tare mult!